Astăzi vreau să vă spun de un mic ritual puternic care dumneavoastră puteți să-l faceți în casa dumneavoastră, ca cineva când intră să nu vă lasă energia negativă în casă și ca dumneavoastră să aveți o prosperitate în casă și o energie de muncă, o energie de viață, să nu mai vă certați în casă. Simțiți că lucrurile în loc să meargă bine, totul se răspundește din zi în zi și din zi în zi parcă nu mai este liniște în casa dumneavoastră. Eu am soluția pentru voi. Aveți nevoie de o miere de albină, de o lumânare roșie, să strecurați în mierea de albină și să măsurați 9 picături de ceară amestecată cu miere de albină. Aveți nevoie de 2 foi de dafin, care să puneți aceste foi de dafin în mierea de albină amestecată cu ceară. Și ca dumneavoastră să aveți prosperitate, să aveți spor, câștig și abundență, aveți nevoie de 3 fise de monede de bani, înfingeți în această miere de albină, ca să aveți prosperitate și ca cineva vreodată să nu aibă puterea să vă ia energia din casă când vă calcă casa. Aveți nevoie de o cheie de la ușă cu o oață roșie să înfingeți în această miere amestecată cu ceară și cu foi de dafin și cu monede, pentru a fi casa dumneavoastră prosperitate, sănătate și tot ce vă doriți să aveți. Spor, câștig, noroc, liniște în casă. Eu sunt aici pentru voi cu acest ritual puternic care și dumneavoastră puteți să-l faceți.